Zeci de mii de eșeni trăiesc de pe o zi pe alta. Orașul se scufundă în anonimat, ruină, faliment economic și moral. Politicieni jalnici, manageri puși pe căpătuială, clanuri mafiote care mulg tot ce mai e de mulți, oameni de rând pentru care fiecare dimineață nu este altceva decât prelungirea unui coșmar. Deasupra tuturor veghează, cu ochi de vultur hămesit, un anume cetățean numit Nikita Gheorghe. Ascultându-i barbologiile social-democratice, mai că-ți vine să te cauți de niscaiva mărunțiși pentru covrigi. Privindu-i sclipirile ochelarilor aurii, mai că-l confunzi cu Cărtărescu. Trăind însă într-un oraș pe care insul acesta îl conduce de aproape un deceniu, mai că-ți vine să-ți iei lumea în cap. Un oraș care, din câte se pare, i-a priit celui ce în 2003 se furișa timid și flămând în primăria municipiului Iași. La ora actuală, averea oficială a familiei sale este de 1 milion de euro. Alecuiesc munții și câmpilii, alecuiesc strugurii și vilii, aleluia, aleluia, aleluia. La o simplă privire aruncată pe declarațiile de avere ale lui Nikita se observă machiajul grosolan pe care latifundiarul îl aplică realității. Terenul de pe strada Petre Andrei, de 477 de metri pătrați, pe care i-a amplasată vila primarului, are o valoare declarată de 277 de lei. Cam 60 de bani metrul pătrat, valoarea de impozitare. Declarații în fals ca fiind în satul Pietrărie. Alți, 1633 de metri pătrați, sunt estimați tot ca valoare de impozitare la 69 de lei. De fapt, terenul este administrativ vorbind în Iași. Așadar, un teren care, curios lucru, cu ajutorul unui consiliu local disciplinat, a fost trecut în intravilanul municipiului. Cu alte cuvinte, utilitățile, drumuri, rețea, apă, canalizare, iluminat, pică în sarcina administrației locale. Lucru care, întreagă fie spus, s-a și făcut. Drumul prin pădure, la proprietățile ștabilor din zonă, a fost executat prompt cu bani europeni. Din același serial, intitulat Să-i prostim pe proști, face parte calculul incredibil al proprietarului celor peste 2 hectare de teren agricol din județul Galați. Spune numitul Nikita Gheorghe că n-ar valora mai mult de 227 de lei. Să-i plângi de milă, nu alta. La fel în Voroneț, prosperă comună suceveană, taman lângă mănăstire, 600 de metri pătrați sunt evaluați la prețul unui abonament RATP, 60 de lei. Care este explicația valorilor ridicole declarate? În primul rând, diminuarea impozitelor. Într-un efort personal de toată frumusețea, Nikita Gheorghe dorește să diminueze, prin exemplu personal, un buget municipal și așa faultat de nenumărate alte combinații personale idilice. În al doilea rând, cu o obrăznicie ieșită din comun, Dorohoianul, infiltrat la Iași, pleacă de la prezumția că ieșenii sunt proști și dispuși să creadă că primarul lor e un nevoiaș oarecare. Mesajul efemerului locatar de la Palatul Roznovanu este că valoarea totală a terenurilor pe care le deține nu depășește vreo 6-700 de lei. Realitatea însă este cu totul alta. Pe strada Petre Andrei, metrul pătrat e evaluat la 400 de euro. Astfel, valoarea totală a terenului din Copou, cea mai fierbinte zona afacerilor imobiliare, se cifrează la aproximativ 200.000 de euro. În Pietrărie, în pădure, terenul se vinde cu minim 40 de euro. Rezultă o valoare de 65.000 de euro. În Voroneț, la fel, metrul pătrat variază de la 20 la 200 de euro în funcție de amplasare. Rezultat, alți circa 120.000 de euro. Alte peste 3.000 de euro reprezintă valoarea reală a terenului din județul Galați. Per total, așadar, valoarea terenurilor deținute de primar este nu de 600 de lei, cum cu fățărnicie declară susnumitul în declarațiile de sărăcie de pe site-ul primăriei, ci de circa 400.000 de euro. Căsuța noastră, cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii, căsuța noastră. La fel stau lucrurile și cu vila deținută de Nikita Gheorghe. Construcția de 347 de metri pătrați din Copou este evaluată ca valoare de impozitare la 209.000 lei, așadar 48.000 de euro. Cam un sfert din cât dădea primăria pentru un jaf pe roți poreclit Malzi. Valoarea reală a cuibușorului din Copou este însă mult mai mare. La un preț modic de 1.000 de euro pe metru pătrat, vila costă aproximativ 350.000 de euro.
Apartamentul donat fiicei din strada Macazului, în spatele parcului Copou, evaluat de experți imobiliari la aproape 100.000 de euro, are în mintea fericitului tătic o valoare declarată de 11.000 de euro. Minciuna este, în acest caz, de vreo 10 ori mai mare decât adevărul. La fel și garsoniera de pe strada Luca Arbore, declarată ca valorând aproximativ 8.000 de euro, ar putea fi vândută cu minim 35.000 de euro. Valoarea declarată a proprietăților imobiliare este, în opinia sărmanului bugetar de la primărie, de maximum 70.000 de euro. Valoarea reală a imobilelor deținute de familia numitului Nichita Gheorghe este de aproape 500 000 de euro. Adunate, sumele din cele 7 conturi declarate de primar dau în 2011 peste 1 miliard de lei vechi. Suma este dublă față de valoarea conturilor din anul precedent. În raport cu veniturile oficiale ale familiei Nichita și cu costurile de întreținere ale vilei, apartamentului și mașinii, economia de 500 miliard este imposibilă. Concret, în 2009, familia Nichita a realizat venituri oficiale de 165.000 de lei, aici intrând sumele frumoase obținute de doamna Nichita din practica pedagogică la prietenul soțului, rectorul Universității de Medicină Veterinară, Gerard Jităreanu. În 2011, veniturile au scăzut la 135.000 de lei. Lunar rezultă o sumă care variază de la 13.750 la 11.250 de lei. Cheltuielile de zi cu zi, într-o lună de iarnă, ar arăta în felul următor. Nichita are centrală termică, ori pentru consumul de gaze necesare încălzirii casei, stâlpul familiei plătește aproximativ 2.000 de lei. Cheltuieli pentru energie electrică, circa 1.500 de lei. Cablu, telefon, internet și așa mai departe, încă 1.000 de lei. Cine are fată mare, mai nene mare să Conform declarațiilor de avere, fetele primarului nu au niciun venit, astfel încât mult încercatul tată trebuie din nou să umble la portmoneu. În cel mai bun caz, scapă cu 2.000 de lei pe rodraslă. Mercedesul de 30.000 de euro al Ilincăi, fiica cea mică, netrecut în declarația de avere, are consumul destul de mare. Asta e, vorba cântecului. Cine are fată mare, mare cheltuială are. Pentru că Nichita nu circulă cu ATP-ul, autoturismul Toyota Auris mănâncă și el lunar circa 1.000 de lei. E greu de crezut că pentru mâncare familia Nichita alocă mai puțin de 2.000 de lei lunar, iar pentru îmbrăcăminte și încălțăminte mai puțin de 500 de lei. Rezultă aproximativ 12.000 de lei lunar. Concluzia? Într-o lună, sărmanul Gheorghe poate economisi maximum 500 de lei. Așadar, anual 6.000 de lei. Ori până la miliardul declarat, este o lungă și misterioasă cale. De unde provin banii? E o întrebare la care ar trebui să mediteze ieșenii, dar și anumite autorități ale statului, care de atâta timp se fac că plouă. În 2007, Nichita a câștigat 38.000 de lei anual. În 2009, în plină criză, în timp ce bugetarilor li se micșorau lefurile cu 25%, salariul primarului, hocus pocus, crește la 121.000 de lei. Așadar, aproape se triplează. În 2011, bugetarul de lux al Iașului încasa lunar aproape 9.000 de lei. Cum s-a petrecut minunea? Nimeni nu știe, iar numitul Nichita Gheorghe nu vrea să spună care a fost raționamentul după care a ajuns primarul cu cel mai mare salariu din România. Tupeul celui care a transformat Iașul într-un oraș plin de betoane este și mai bine reliefat prin comparația cu salariile altor edili din România. Astfel, Claus Iohannis, primar de capitală europeană, Sibiu, are o leafă de 4.300 de lei. Așadar, sub jumătatea lefii geniului de Bahlui, Sorin Oprescu, primarul Bucureștiului, nu ridică mai mult de 5.100 de lei. George Scripcaru, edilul șef al Brașovului, se mulțumește cu doar 4.000 de lei, iar Gheorghe Ștefan de la Piatra Neamț a considerat că 3.700 de lei pe lună îi ajung. Vorbim despre orașe în care edilii chiar și-au dat interesul pentru comunitate și față de care Iașul arată ca un sat părăsit. Pentru că în numele unei fantasmagorice regenerări urbane numită Palas, a privatizat inima orașului pentru falimentările regiilor, pentru managementul dezastruos derulat din 2004 până azi și pentru multe alte fapte încă neprescrise, numitul Nichita Gheorghe scoate din buzunarul ieșenilor lună de lună echivalentul la 15 salarii minime. Merită, nu-i așa? Spui doar vorbe în vânt,
care mă fac să plâng. Nu cred niciun cuvânt, nu te mai ascult. Cât vei mai continua să mă mai minți așa? De ce mă minți, de ce mă minți? Eu știu că nu-i ceea ce... Ceea ce mai atrage atenția răsfăind așa zisele declarații de avere ale lui Nikita Gheorghe din 2005 până în 2011, este o sumă de multe zeci de mii de dolari reprezentând creanțe pe care edilul le-ar avea de recuperat de la două firme, Nedo și Nedo Junior SRL. Ajuns consilier municipal în 2000, directorul Rajak Iași trece ulterior în PSD și, drept premiu, intră în acționariatul firmelor surori Nedo și Nedo Junior SRL, producătoare de mobilier, jaluzele și perdele verticale. Ajunge să dețină 32% din ambele firme. În 2004, Nikita, noul primar al Iașului, renunță la calitatea de coacționar și își vinde partea unuia dintre acționarii firmei. Actul care s-a făcut între ei, eu știu că s-a făcut prin notariat, ceea ce trecuse pe la ureche mea era ceva de 150 de dolari, ceea ce nu era mult. După tranzacție, Nikita mai are de primit un rest de 69.000 de dolari. Cel puțin așa spune în declarația de avere începând din 2005 la capitolul creanțe, 69.000 de dolari, cesiune părți sociale. Monitorul oficial din 2004 publică însă o poveste cu mult diferită. Gheorghe Nikita a vândut părțile sociale deținute la cele două firme cu 103,2 milioane de lei vechi, adică puțin peste 3.000 de dolari, reprezentând exact 32% din capitalul social. Concluzia este simplă, suspiciuni de fals în declarații, fie în declarația asupra tranzacției publicată în monitorul oficial, fie în declarația de avere, conform căreia mai are de primit încă 69.000 de dolari. Nedo la vremea aia, Nedo la vremea aia era o valoare. Era un brand, era pe val, nu era în cădere. Capitalul social este una, activele, valoarea firmei sau diferența între activi și pasivi cu totul altceva. De ce ar fi primit Nikita 150.000 de dolari de la unul dintre partenerii săi de afaceri pentru vânzarea unor părți sociale care valorau de fapt 3.000 de dolari? Eventual, poate pentru că Nedo a fost mult timp abonat fidel la banii Rajak și ai primăriei Iași. În atari condiții, suma de 69.000 de dolari ar reprezenta partea din cașcavalul public gestionat de numitul Nikita Gheorghe și orientat către firmele prietene. Afacerea dată la iveală de fostul prefect Radu Prisăcaru a ajuns la Direcția Națională Anticorupție. După care, așa cum s-a întâmplat și în cazul altor isprăvi ale Sfântului Nikita, s-a așternut tăcerea. Invitat să clarifice situația, Nikita Gheorghe n-a fost capabil de nicio explicație. Puse cap la cap, bunurile declarate ale familiei Nikita, terenuri, imobile, mașini de 20.000 de euro, bijuterii, se ridică la 1.000.000 de euro. Pentru un bugetar, e o sumă uriașă. Pentru numitul Nikita Gheorghe, este un fleac. Milionarul de la primărie nu a avut curajul de a răspunde prin da sau nu întrebării noastre legate de zvonurile conform cărora familia Nikita deține conturi și proprietăți în străinătate. Ieșenii vor să știe adevărul. Ieșenii s-au săturat de minciuni. Ieșenii s-au săturat să aștepte. Mai așteptați. Până când o să vă dau explicații. Nu mai așteptăm. Timpul a expirat.